Cu toate că în fiecare an peste 2000 de studenți absolvesc cursurile IT din țara noastră, în întreprinderile de profil sunt tot mai multe locuri vacante. De exemplu, în unele companii este nevoie și de 60 de angajați. Una peste alta, curricula din școlile profesionale deseori nu este adaptată la realitatea zilei. Așa că după absolvire, tinerii nu se pot angaja în câmpul muncii. Pentru a reduce acest decalaj, Organizația Internațională a Muncii implementează o acțiune prin care își propune să ofere competențe avansate și programe de instruire ale absolvenților șomeri. Mai multe la acest subiect aflăm de la Violeta Vrabie, coordonator de programe OIM. Bună ziua și bine ați venit la noi! Bună ziua! Bună ziua! Bine v-am găsit! Dar mai întâi aș vrea să vă invit să urmărim un reportaj la această temă și apoi revenim în studio. Acum un an, Bogdan Țurcanu s-a mutat în Soroca. Tot atunci, el a încercat să-și găsească un loc de muncă. După mai multe căutări în vană, tânărul a văzut un anunț despre oportunitățile unei cariere în domeniul IT, așa că a aplicat la studii în școala profesională din oraș. Mai întâi plănuiam să plec la Chișinău, pentru că acolo sunt cele mai majoritatea companiilor care oferă aceste studii cât gratis, atât și contraplată. Faptul că această oportunitate a apărut online și atât cât și gratis și este posibil de realizat însăși de acasă, mi-a permis să-mi reduc cheltuielile. Potrivit Asociației Naționale a Companiilor din domeniul TIC, mulți dintre absolvenții școlilor profesionale nu pot să-și găsească un loc de muncă, deoarece în multe cazuri curricula nu este adaptată la cerințele angajatorilor. Este și exemplul școlii profesionale din Soroca. Doar 25% dintre absolvenți activează în domeniu. Locurile de muncă de pe piața locală presupun totuși adaptarea la necesitățile angajatorului, de ce este necesar ca absolvenții să urmeze unele programe de formare suplimentară. Pentru a soluționa această problemă, Organizația Internațională a Muncii desfășoară un proiect care prevede adaptarea programului de instruire avansată a tinerilor absolvenți, precum și implementarea instruirii continuă, prin care ulterior tinerii se pot angaja. Proiectul presupune că noi dezvoltăm o curriculă pe care o transferăm la școala profesională, ce va putea să o predea în continuare, pe lângă instruirile care decurg în momentul actual. Avem 30 de studenți, 30 de formabili. Cu această inițiativă putem acoperi mai multe segmente. Deci putem încadra, identifica persoanele, instrui persoanele, ghida în carieră, apoi putem să le oferim stagiu profesional după instruire și integrarea acestora în câmpul muncii. Programul de instruire este dezvoltat de Organizația Internațională a Muncii și Asociația Națională a Companiilor din domeniul TIC. Am revenit în studio. Doamna Vrabie, așa cum am văzut și din reportaj, avem o rată de un sfert doar din cursanți care se angajează în câmpul muncii după asemenea cursuri, iar restul rămân așa, fără un serviciu sau cel puțin fără un serviciu în acest domeniu. De ce se întâmplă această situație? Care e problema? Deci, în primul rând, este vorba de o migrație a forței de muncă. De multe ori, tinerii, după absolvire, caută un loc de muncă în afară, nu neapărat în baza profesiei pe care a căpătat-o în cadrul unei școli profesionale sau unei universități inclusiv. Și doi, este vorba de acele competențe care nu sunt tocmai solicitate pe piața muncii. Deci, chiar și urmând un curs de instruire de 2 ani în cadrul unei școli profesionale în domeniul, în meserie operator, tinerii nu pot să se angajeze pentru că nu au acele competențe solicitate pentru angajatori în acest domeniu care se dezvoltă acerb. Din câte am văzut, Organizația Internațională a Muncii implementează deja mai multe programe pentru a reduce acest decalaj. Vreau să ne spuneți dumneavoastră despre ce este vorba. Este vorba de diferite inițiative, colaborări cu diferiți parteneri de nivel local, inclusiv instituții de învățământ, cum ați văzut, școala profesională din cadrul raionului Soroca, în care încercăm să ajutăm tinerii din grupuri mai defavorizate în a se angaja pe piața muncii sau a dobândi anumite competențe pentru a fi atractivi pe piața muncii. Deci, dacă tinerii către care ne adresăm noi sunt pregătiți și motivați să-și lanseze o afacere, atunci îi pregătim foarte
foarte bine și susținem în lansarea și gestionarea unei afaceri. Dacă sunt tineri care încă urmează să îmbrățișeze o profesie, atunci îi instruim, dar le punem la dispoziție o curiculă ajustată la necesitatea pieței muncii, așa cum este în cazul dat o pilotare în raionul Soroca, sau îi ajutăm să-și dezvolte competențe, le spunem noi soft, deci competențe de ajustare la un loc de muncă, deci competențe de comunicare, competențe de lucru în echipă, etică profesională. Dacă e să vorbim în detaliu despre acest program din nordul țării, ce presupune el mai exact? Deci ați văzut acum doar una dintre acțiunile acestui parteneriat, noi spunem parteneriat local de ocupare, care este implementat cu suportul nostru și gestionat de autoritatea publică locală și alți parteneri interesați să rezolve problemele ocupării la nivel local și integrării tinerilor pe piața muncii. Deci avem diferite inițiative prin care inclusiv încercăm să aducem persoanele inactive, deci cei care nu sunt subvizorul niciunei instituții, inclusiv instituții de învățământ sau instituții care să le ofere un loc de muncă, îi pregătim, deci aceștia sunt în vizorul unei instituții, în cazul dat agențiile de ocupare a forței de muncă, sunt pregătiți, inclusiv li se oferă servicii de ghidare în carieră, astfel încât să înțeleagă unde ar putea să-și dezvolte abilitățile sau competențele, unde sunt necesare aceste competențe. Și în dependență de profilul fiecărei dintre persoane, este oferit suport până la etapa de angajare pe piața muncii locale. Dacă e să ne uităm după date, Republica Moldova a evoluat în acest segment. De exemplu, exportul serviciilor IT din țara noastră a depășit de 2,1 ori exportul de vinuri sau de alte produse pe care îl avem. Cât de mare este rata de succes și care este probabilitatea ca tinerii să-și găsească un loc de muncă în acest domeniu? Cât de atractiv e? Este un sector, telecomunicațiile și IT, este un sector de potențial foarte mare. Deci, într-adevăr, produsul intern brut al țării, 7, dacă nu greșesc, 7%, peste 7%, este acoperit de acest sector. Exportul este peste 300 de milioane, conform datelor din 2021, dar, din păcate, cererea de forță de muncă este foarte mare, avem foarte multe locuri de muncă disponibile, după cum ați menționat și dumneavoastră, există un regim fiscal care favorizează companiile să activeze în acest sector, dar marea problemă este capitalul uman. Deci nu avem suficientă forță de muncă ca să oferim angajatorilor. Dar sectorul este într-o continuă creștere. De aici și acest curs de instruire pe care l-am dezvoltat pentru raionul Soroca. Deci nu doar că vrem să ajutăm acum 30 de tineri din raion să îmbrățișeze o profesie în IT conform ultimelor standarde și ultimelor cereri a segmentului, dar vrem ca în fiecare școală profesională în domeniul care instruiește în domeniul IT să existe o curiculă ajustată la necesitățile mediului de afaceri și nu doar o curiculă pentru o curiculă inițială, dar și o curiculă pentru adulți, deci șomerii să poată merge la o școală profesională pentru a se instrui, a avea un curs de instruire de 4, fie 6 luni și ulterior să se angajeze pe piața muncii. Doamna Vrabie, vă mulțumesc tare mult pentru acest interviu. Sper să mai reveniți la noi în studio. Cu drag. Mersi mult.